o mână și un prost care se uită într-un măr. Boc. E copii retardați, stați pe loc că sugeți pula. Nu vedeți mărul ăsta? Voi nu aveți mere. Sunteți niște țigani borâți. Hai mari să sugeți la măta. Poponarul intră cu un mers de poponar. Gayul îi se scoală părul. O să fac o labă. Ce pula mea cauți tu la mine în magazin? Gayul se enervează. Lumină magică. Billy, cascadorul, fute ca toporul. Oh, trebuie să-mi iau și eu cereale din astea să mi le bag în cur. Ca un găuzar. E cereale de găuzar. Mami, îmi ieși mine asta. Cereale de găuzar. Ce le bag în cur că-s poponar. Te rog, suci pula. Au pulă în ele. Nu pot să fac așa ceva, îmi pare rău. Dar te rog, mamă, vreau să suc pula. Nu. Trebuie să suci pula la 3 lei. Ia. Semnează aici. Stai că mă duc să fug pe măta. Să visezi nu înseamnă neapărat să fii nebun. Nu contează ce credați, vezi, este al tău drum.